Locuitorii din apropierea gropii de gunoi sunt tot mai deranjați de mirosul insuportabil al gunoaielor, dar mai ales de indiferența autorităților cu privire la această problemă. Situată în partea de est a municipiului, chiar lângă faleza Dunăre, Marea Neagră, groapa de gunoi este un adevărat focar de infecție. Groapa de gunoi a fost dată în administrarea Consiliului Județean Constanța. Ca de obicei, pisica este aruncată dintr-o curte în alta. Nu, de deșeuri ne ocupăm în continuare noi. Gunoiul menajer care se află în interiorul localității Megedia va fi în continuare colectat de către noi, însă el este ca și până acum va fi neutralizat la groapa de gunoi menajer de la Costinești. Groapa de aici, de la Megidia, este o groapă care are activitate asistată în acest moment. Nu se mai poate depune gunoi menajer în interiorul ei. Cu toate acestea, vedeți și dumneavoastră ce se întâmplă. Reprezentanții firmei de salubrizare dau asigurări că se vor ocupa de problema. Când anume, nu se știe.